Salutare lume, eu sunt Vlăduț. Eu sunt Bianca. Și suntem în Maramureș, avem o grămadă de chestii de făcut. Cam așa arată harta noastră, cu locurile unde vrem să mergem. Și cam așa arată și vremea, care nu este foarte prietenoasă, dar sperăm că va fi de partea noastră și vom putea vizita totul. Și înainte de a ne porni la drum, să vă arătăm și un montaj cu cazarea unde suntem. Dacă vă interesează cazarea, lăsăm un link în descriere, ea se numește Casa de Vacanță și este și o pensiune lângă ea, se numește Ana House, check it out. Noi vom sta 3 zile aici, acum este prima dintre ele și vom merge în Sighetul Marmației și Săpânța, așa că hai să pornim la drum. 3, 2, 1... Am ajuns în Sighetul Marmației, locul unde se pune harta în cui, iar prima noastră destinație este Muzeul Satului Maramureșean. Hai să vedem ce e aici. Ca să ajungeți la muzeu trebuie să urcați pe o potecă și ea cam așa arată. Și undeva pe aici se plătește intrarea. El este destul de mare, așa că să vă rezervați ceva timp să-l vizitați. Și hai să vedem. Am terminat și vizita la Muzeul Satului Maramureșean, care este exact pe același concept ca Muzeul Satului din București, numai că este mai mic și pune accentul pe Maramureș, evident. Aici puteți vedea diverse obiceiuri ale sătenilor din secolul al XIX-lea, poate chiar mai devreme, și să vedeți cum locuiau ei, exact cum își depozitau anumite alimente și așa mai departe. Dacă veniți aici, lăsați-ne un comentariu și spuneți-ne cum a fost. Acum ne îndreptăm către memorialul deținuților politici din România și vedem ce găsim și acolo. Am revenit de la memorialul victimelor comunismului din Sighet. E foarte trist ce s-a întâmplat. E o lecție de istorie super importantă pe care nu o primim de cele mai multe ori în școală și care merită parcurs, în special dacă ai foarte mult timp la dispoziție. Sunt extraordinar de multe lucruri menționate acolo și nu știu să o mai spun. E un loc care merită vizitat măcar o dată, cât să îți știi istoria ca și român. Salutare lume! Astăzi mergem în Sighetul Marmației și nu uitați să dați like, subscribe și comentariu. Pa, prieteni! Bună din nou, prieteni! Să știți că m-am cam plictisit pe drum, însă sper să fie ceva foarte interesant, poate chiar niște pisiți. Am ajuns și în Săpânța, la cimitirul Vesel, loc cunoscut pentru faptul că sunt niște mesaje interesante pe pietrele mortoare, așa că hai să vedem câteva dintre ele.
unul dintre cele mai interesante morminte din cimitirul Vesel este cel al creatorului său, Stan Ioan Pătraș. Și pe el scrie așa: de cu tânăr copilaj, eu am fost Stan Ioan Pătraș. Și fix lângă mormântul său este și cel al soției sale, care s-a numit Anuța. După ce vizitați cimitirul, nu uitați să treceți să vizitați casa memorială a fondatorului acestuia, Stan Ioan Pătraș, la care intrăm chiar acum. Casa nu este foarte departe, adică aici este ea și acolo este cimitirul, că se vede biserica. Tocmai am revenit de la casa memorială a lui Stan Ioan Pătraș și am făcut cunoștință cu cel care face crucile acestea pe care le-am văzut în cimitir, pe nume Dumitru Pop Tincu. El duce tradiția mai departe încă din 77, după moartea creatorului cimitirului. Și un lucru foarte drăguț pe care l-am aflat ar fi că a apărut la Șef la cuțite și a luat cuțitul de aur de la Scărlătescu și că a apărut în New York Times. Da? Și totodată ne-a spus și că cimitirul este foarte cunoscut în afară și că este singurul unde se face haz de moarte și că ar merita mai promovat în țară. Așa că hai să facem și noi ceva și să-l promovăm. Bună! Ce faci? După ce ați vizitat cimitirul Vesel din Săpânța, nu uitați să treceți pe la Mănăstirea Perii, aflată la 5 minute, cred, distanță de acesta. Și o să las pe Alexia să vă spună mai multe despre ea. Alexia, ce poți să ne spui despre mănăstire? Această mănăstire este cea mai înaltă biserică de lemn din Europa. Mulțumim, Alexia! Și acesta este finalul videoclipului, care va fi în două părți, pentru că am vizitat foarte multe locații și avem foarte mult conținut, așa că vrem să vă transmitem experiența cât se poate de bine și să nu facem videoclipul prea lung. Ce veți putea vedea în partea a doua? Mănăstirea Bârsana, Cascada Cailor și încă câteva locații pe care le păstrăm secrete ca să nu stricăm suspansul. Până data viitoare nu uitați să dați un subscribe, pentru că ne ajută foarte mult să ne creștem comunitatea și să fim din ce în ce mai recomandați pe YouTube, să dați un like acestui videoclip ca și el să apară în cât mai multe recomandări, un comentariu cu păreri și sugestii și ne vedem la partea a doua. Pe curând, pa!